Emisiune susținută de Haier România. Solax Power pentru un viitor verde. Alumil, eficiență termică și confort. M-Hospital, mai bine pentru tine. De la creionul pe hârtie la algoritmii de inteligență artificială, de la macheta de carton la simulare digitală în timp real, industria construcțiilor și a designului de interior intră într-o nouă eră. Inteligența artificială înseamnă proiecte mai rapide, materiale folosite mai eficient, clădiri care gândesc consumul de energie și interioare care se adaptează la noul stil de viață. Bună dimineața și bine v-am găsit la Casa Magazin! Sunt Alexandra Conea, iar în ediția de astăzi descoperim cum tehnologia schimbă modul în care ne construim casele și cum inteligența artificială redefinește spațiile în care trăim. Haideți să vedem care sunt subiectele ediției. Astăzi, la Casa Magazin, mergem în centrul Sibiului la Ciprian Silași, artist pe scenă și artizan pe șantier. Acesta renovează, proiectează și execută singur amenajări DIY, rezultatul amenajări cu identitate și obiecte handmade. Cum poți să-ți transformi curtea într-un loc în care te simți ca în vacanță? Ne răspunde la întrebare arhitectul peisagist Diana Gâdea, care ne explică pas cu pas etapele unui proiect inedit. Aruncăm o privire și în viitor. De la Berlin, de la cel mai mare târg european de tehnologie, aflăm cum a transformat inteligența artificială electrocasnicele. Avem o premieră medicală și o provocare arhitecturală, centre de imagistică în mall-uri cu acces extins și design gândit pentru confortul pacientului. În final ne pregătim pentru Bifesim 2025, iar capitala devine hub-ul industriei Home and Deco, tendințe, materiale noi și demonstrații live. Rămâneți cu noi! Începe Casa Magazin! Muzica și creativitatea merg adesea mână în mână. Ciprian Silași din Sibiu este cunoscut ca interpret de muzică populară, dar în spatele scenei își pune imaginația în slujba unor proiecte inedite de amenajare și design do-it-yourself. Vă invităm să descoperiți cum transformă spațiile cu aceeași pasiune cu care cântă. Ciprian Silași e cunoscut publicului ca artist de muzică populară, dar în Sibiu are și un alter ego tot mai apreciat, specialist în DIY cu rezultate vizibile în apartamentele pe care le amenajează pentru închiriere în regim hotelier. Astăzi nu vă cânt. Numele meu este Ciprian Silași, sunt interpret de muzică populară și interpret de muzică populară, dar pe lângă pasiunea asta cu muzica, am pasiunea de a amenaja apartamente și mi s-a dat posibilitatea să vă arăt cu ce sunt eu înzăstrat, așa ca să zic pe românește. Artistul îmbină respectul pentru patrimoniu cu soluții ingenioase și design făcut chiar de el cu mâna lui. Fiind în centrul istoric al Sibiului, nu ne-am permis ca să schimbăm ușile și nici nu aveam voie să facem chestia asta. De la toată lemnăria, feroneria ce are de obicei o casă din centrul istoric, nu prea te poți juca tu așa de capută cu tot ce este în ea și atunci noi am fost nevoiți să restaurăm aceste uși, geamuri. În Sibiu, patrimoniul e regulă, nu pretext. Aici, reparația e mai degrabă dialog cu istoria decât simplă execuție. Suntem în piesa de rezistență acestei locații, avem aici un studio mai mare și am păstrat fiecare element de la cărămidă și bolovan și lemne. Bineînțeles, am adăugat și o cadă. Lemn vechi reîmprospătat, feronerie salvată, straturi de vopsea care cedează locul texturii autentice și, dincolo de tehnică, o filozofie clară, să păstrezi ceea ce definește locul și să îmbini discret confortul actual cu spiritul clădirii. Dacă nu v-ați prins unde suntem, suntem într-o mansardă făcută de mine. M-am jucat cu ce era aici. Podul, așa se numea înainte, a devenit spațiu locuibil. Simplu, asta este un spațiu de relaxare, iar jos este open space cu salon și un dormitor. Transformarea podului în mansardă locuibilă este declarația de intenție a acestui proiect. Volum aerisit, funcțiuni clar desenate, o scară a detaliului în care confortul se întâlnește cu proporțiile clădirilor vechi. Apartamentele în centrul istoriei le poți găsi mai mici, mai mari, nu știi cum le găsești, dar în baza la ce se găsesc în ele, noi le recompartimentăm, le reamenajăm, venind cu tot cu felul de invenții. De exemplu, la această baie, atât fost nevoiți ca și să tragem canalizările
prin Horn. Când lucrezi într-o clădire veche, traseele nu se potrivesc mereu cu planul ideal. Soluțiile devin creative, dar rămân legale. În centrurile astea istorice, de obicei casele astea înalte aveau frescă și am apelat la niște elevi de la școala de artă și mi-au creat această pictură, să o numesc, nu chiar o frescă, ca să fim în trend cu ce se cere pe piață. Estetica proiectului vine și din utilizarea materialelor cu texturi nefinisate, cărămidă curățată, tingi care lasă pereții să respire, lemn recondiționat, sticlă care lărgește percepția. Cada am creat într-o nebunie de-a mea în curte. Am săpat o gaură. Mi-a venit ideea să o creăm să fie specială și am lăsat-o cu formele ei naturale de la gaura aceea, plus de aceea în interior omul care m-a ajutat a finisat-o cu microciment. Tradiția rămâne ancoră, iar umorul este poate printre cărțile de vizită ale lui Ciprian. Sobă, pat, detalii masive, senzația de solid trece dincolo de design și livrează ceea ce contează pentru oaspeți, confort și mai ales momente de care să își aducă aminte. Bineînțeles, acest bolovan l-am căutat peste tot, l-am găsit, dar trebuit un pic șlefuit. Permițându-mi locația, fiind la parter și neavând probleme, am adus acest bolovan și l-am pus în zona de duș. Ca să fie altceva, ca el să stea în pat, să se uite la ea când face duș. Sau cine știe, fac împreună. Artist pe scenă, artizan în șantier, Ciprian Silași propune o formulă clară pentru centrul istoric al Sibiului, conservare inteligentă, soluții tehnice corecte și un design făcut cu mâna celui care locuiește spațiul zi de zi. Aici, DIY înseamnă disciplină, răbdare și identitate, adică exact ingredientele care transformă o reabilitare într-un produs dorit, fotografiat și recomandat. Când visezi la vacanță, dar rămâi acasă, soluția poate fi chiar în propria grădină. În materialul următor aflăm cum poți transforma curtea într-un spațiu de relaxare cu aer de concediu. Arhitectul peisagist Diana Gâdea explică cum putem aduce atmosfera de vacanță acasă. În amenajarea grădinii, ordinea corectă a lucrurilor și o echipă bine sudată fac diferența dintre un proiect frumos și unul impecabil pe tot parcursul anului. Astăzi, alături de arhitectul peisagist Diana Gâdea, vă explicăm pas cu pas cum se planifică, dar și cum se aleg detaliile care contribuie la obținerea unei atmosfere de vacanță în grădina de acasă. Sunt grădini și grădini, așa cum sunt clienți și clienți. Ca arhitect peisagist, mă intersectez cu diferite teme de proiectare, unele mai grele decât altele. În această grădină, tema de proiectare a fost una simplă, aș spune. Vreau să mă simt în grădina mea așa cum m-aș simți în vacanță. Lucrăm de mai bine de un an la acest proiect și am analizat fiecare detaliu al elementelor ce vor fi poziționate în acest spațiu, de la finisaje, la bucătăria de vară, la plantele pe care le vom pune, dar și corpuri de iluminat și atmosfera pe care acestea le creează. O temă clară scurtează drumul de la idee la plan și sincronizează toate meseriile din șantier. De aici derivă bugetul, ritmul de lucru și lista de da și nu pentru fiecare decizie de design. S-a plecat de la tema de proiectare de a fi ca în vacanță și atunci totul ne-a dus în zona mediteraneană. Toate elementele pe care le-am folosit am vrut să transmită acest sentiment. Motiv pentru care aceste arcade, care în mod esențial nu au nicio funcție, ele vin ca un element de decor în spatele zonei de plajă, unde vom amplasa șezlongurile. Este recomandabil stabilirea unui calendar al lucrărilor, de la studiu de sol și drenaj și până la crearea traseelor pentru utilități, amplasarea structurilor, plantări și, în final, iluminat. Fără un proiect foarte bine structurat, fără niște detalii foarte bine gândite și fără materiale comandate din timp, lucrurile nu au cum să se desfășoare așa cum ne așteptăm. Totul în această grădină a plecat de la o piscină. Exista o piscină înainte, însă s-a dorit una mult mai mare și atunci e clar că acest lucru ne ocupa foarte mult spațiu și trebuia să gândim totul în jurul acestei piscine. Apoi am propus o bucătărie de vară, pentru că, din nou, trebuia să avem spații în care să ne desfășurăm activitatea în jurul piscinei și, de ce nu, încă un spațiu în care să stăm. Pentru asta am făcut un foișor cu șemineu și cu locuri de relaxare mai mult decât locuri de stat la masă. Verificați poziționarea față de soare, pentru că umbrirea corectă și ventilația naturală ajută la reducerea costurilor. Aici vom avea o insulă mare la care
Toți invitații vor putea sta pentru a petrece timp în zona de exterior a casei, însă aici nu se opresc lucrurile pentru că am gândit o terasă cumva interioară. Spațiile tampon cresc numărul de zile în care te bucuri de grădina ta. Poți utiliza închideri transparente, perdele de aer cald și textile outdoor. Aceeași logică se aplică pergolelor retractabile și oricărei zone mixte interior-exterior. Inițial prima terasă a casei, folosită ca la toată lumea ca spațiu de depozitare, am transformat-o într-o terasă interioară pentru că vrem să ne bucurăm de grădină și pe vreme mai grea, mai dificilă, pe ploaie sau poate chiar iarna. Și de aici putem merge mai departe către un al treilea loc funcțional al acestei grădini, unde vom amplasa un șemineu și niște canapele. Coerența stilistică se obține prin repetarea elementelor de tipul liniilor, arcadelor, texturilor și materialelor. Vreau să spun că acest proiect a început de la exterior. De multe ori, tendința este că atunci când ne mutăm într-o casă sau ne apucăm de renovări, să începem cu interiorul. Atipic, totul a început de la exterior, am făcut proiectul de fațadă împreună cu colega mea, Sandra Marineanu, și vom merge tot împreună mai departe către renovarea interiorului, dar anul viitor. Conceptul dă direcția, detaliile invizibile îi asigură durata, iar atmosfera se construiește firesc pe parcurs. Electrocasnicele nu mai sunt doar aparate, ci parteneri de gătit. Recunosc ingredientele, aleg singure programele și folosesc aburi pentru preparate mai sănătoase. Inteligența artificială aduce precizie și confort în fiecare etapă, iar tehnologia lucrează pentru tine. În viitorul foarte apropiat, hainele tale nu vor mai fi doar spălate, ci protejate de camere și senzori. Mâncarea nu va mai fi uitată în frigider până se strică, iar cuptorul îți va recunoaște singur felul de mâncare. Inteligența artificială intră direct în viața de zi cu zi și schimbă modul în care ne raportăm la electrocasnice. Unul dintre cei mai mari producători din lume de electrocasnice a venit cu un preview al acestui viitor în cadrul celui mai mare eveniment dedicat tehnologiei și bunurilor de larg consum din Europa, care s-a ținut la începutul lunii septembrie în Berlin. We work at Haier extremely hard to raise the bar every year about what we show at IFA. IFA is very important for us. It's a truly international event, and we're delighted today that we can explain our innovations and talk about our theme, which is naturally connected. Cine nu a pus din greșeală o pereche de șosete roșii la un ciclu de alb și să strice tot? Noile mașini de spălat văd ce bagi în tambur și te scapă de aceste greșeli. We have a camera in here, so inside the drum there is a camera that detects what is happening inside of the drum. You can detect the color of the fabric, so we'll have a color protection system that will automatically adapt to your needs and warn you if you forgot the red socks with all the whites, so you don't ruin your clothes. We will detect if it gets stuck when you close it. It will warn you that you need to remove it, but also will find anything if you forgot your socks inside, it will warn you that you can remove it. Interfața e full touch. Detergentul se dozează singur, iar la final primește raport despre câtă apă și energie ai consumat. Următorul pas, spălări simultane în mai multe tambururi. We are entering into the multi-drum wash. We have here several prototypes. We go from 2 up to 4 drums. This is going in a direction to give to the end user more flexibility when it comes to washing or drying their garments, allowing them to separate their garments based on if it's color, if it's delicate, if it's the main laundry. So contemporarily, they can have in 1 hour time, let's say, as an example, 3 different washing cycle or 3 different eventually drying cycle, saving time. Nici frigiderele nu mai sunt doar cutii care țin alimente la rece. Dotate cu inteligență artificială și camere interne, știu singure ce produse alimentare ai pus, unde le-ai așezat și te avertizează pe display sau telefon când expiră mâncarea. The NutriBranch Drawer is a brand new innovative preservation feature that is combining a magnetic field inside the product together with a perfect and stable temperature at -3.
in order to leverage the super cooling function. We can have the perfect temperature in that fridge that is helping the food to be as juicy and as fresh after 10 days as the first one. Mai mult, aerul din frigider e filtrat și ionizat ca să elimine bacteriile și mirosurile, iar sertarele cu umiditate controlată țin o salată verde proaspătă până la 7 zile, nu doar 2 ca în prezent. ABT stands for antibacterial treatment. ABT works in a way that it takes the airflow of the refrigerator and it treats it in different ways. For example, ABT Pro ionizes the air to remove the bacteria, in our case up to 99.99%. The idea is to keep the refrigerator as an hygienic space as much as possible and preserve as much as possible the quality of the food then. În bucătărie, cuptoarele îți recunosc singure friptura și setează automat temperatura și timpul de coacere. Pentru tine, asta înseamnă mai puțină bătaie de cap și preparate gătite perfect. We have also the model with the camera integrated in the door of the oven that recognize the food that you put inside in the cavity. This means that the end user simply need to put the food inside and then automatically the oven recognize the food and set up the specific temperature, the specific function to cook perfectly the food inside. Și dacă astăzi folosim cuptoare cu abur pentru gătit sănătos, în curând vom avea abur pur, care va face posibilă chiar și funcția de sous vide acasă. Spălatul devine mai simplu, mâncarea rezistă mai mult, gătitul e mai precis. Toate aceste schimbări nu sunt SF, ci realitatea pe care o vom simți în casele noastre mai repede decât credeam. Electrocasnicele devin inteligente, iar viața de zi cu zi mult mai ușoară. Pentru prima dată în România, imagistica medicală de înaltă performanță ajunge în mall-uri. O premieră ce schimbă accesul la servicii esențiale și ridică o nouă provocare de design. Cum transformi un spațiu comercial într-o clinică modernă și prietenoasă? O premieră medicală transformă modul în care ne raportăm la serviciile de sănătate. Pentru prima dată în România, centre de imagistică de înaltă performanță au fost integrate în mall-urile din capitală. Nu e doar o decizie logistică, ci o provocare de proiectare. Cum transform un spațiu comercial într-o clinică sigură și prietenoasă, unde designul și confortul pacientului devin la fel de importante ca aparatura de ultimă generație? Conceptul acesta de retail clinic este ceva unic, cel puțin pentru moment în România. Suntem primii care am dezvoltat un astfel de concept. Este un acces facil pentru pacienții noștri la niște servicii medicale destul de complexe, cum ar fi RMN-ul, CT-ul, lucruri pentru care au un acces destul de greu. Aici avem acces la parcare, avem un program de 12 ore pe zi, inclusiv după ora 8 seara se pot face investigații și plus programul de sâmbătă și duminică, care e oarecum o noutate pe piața din România. Această premieră medicală arată că sănătatea poate fi gândită altfel, mai aproape de comunitate, mai accesibilă și mai prietenoasă. O combinație unică între inovație medicală, design arhitectural și confortul pe care îl caută fiecare pacient. Dar o astfel de alegere a spațiilor a însemnat provocări majore pentru arhitecți și medici. Ne-am poziționat în principalele spații comerciale din București, care nu mai sunt de mult doar mall-uri, sunt noile piețe publice, noua agora a comunității. Aici găsim toate tipurile de servicii și după ce am analizat foarte atent, ne-am dat seama că putem oferi pacienților o accesibilitate excelentă. Integrarea echipamentelor grele și respectarea normelor stricte au cerut soluții speciale, de la circuite medicale și camere Faraday până la izolații fonice și structurale adaptate unui mediu atipic. Problemele au fost de multe naturi, le-am analizat pe toate cu multă atenție împreună cu colegii de la instalații, în primul rând referitor la curent, la ceea ce înseamnă puterea trifazică instalată, apoi la tot ce înseamnă măsuri de ISU. Greutatea instalată a echipamentelor ne-a poziționat în zona structurală și în unele cazuri a fost nevoie să facem reinforcement-ul plăcii de beton pentru a putea să susținem greutatea locală. Dincolo de tehnică, a fost nevoie și de un design capabil să schimbe percepția asupra experienței medicale. Lucrăm cu M-Hospital încă de la debutul lui în România, de acum 7 ani. Știam deja că pentru fiecare dintre specialitățile pe care le ofer avem o paletă cromatică foarte clară pe care o vom folosi și ne-am dorit integrarea unor spații rotunde, fluide,
pentru a arăta accesibilitatea, pentru a invita, pentru a dinamiza spațiul și a reduce puțin din anxietatea pe care o ai înaintea oricărei investigații medicale. Pentru pacienți, avantajele sunt evidente, iar modelul aduce investigații esențiale ca RMN, CT sau radiografie digitală mai aproape de comunitate, reducând timpii de așteptare și facilitând prevenția. Este ceea ce, la nivel internațional, se numește MedTail, servicii medicale în spații familiare, accesibile și integrate în rutina zilnică. Avem deja o experiență în a dezvolta clinici și spații medicale. EMI-Magistică vine cumva în completarea acestor lucruri și pacientul nu primește doar un CD în mână și este trimis mai departe, ci poate beneficia de toate serviciile medicale în cadrul aceluiași ansamblu, în cadrul aceluiași ecosistem. Această premieră nu înseamnă doar aparatură nouă, ci un mod diferit de a proiecta medicina, mai aproape de oameni, în spații gândite cu grijă pentru confort și siguranță. Toamna începe cu un eveniment major pentru industria mobilei și a designului din România. La Romexpo are loc BIFESIM 2025, târgul internațional care aduce în același loc producători, arhitecți și designeri. Casa Magazin este partener și vă prezintă ce aduce nou ediția din acest an. În septembrie, Bucureștiul devine capitala industriei Home & Deco. Între 18 și 21 septembrie la Romexpo se deschide BIFESIM 2025, cel mai important târg internațional din România dedicat mobilei, echipamentelor și accesoriilor, unde sunt așteptați peste 100 de expozanți și mii de vizitatori profesioniști. Pentru arhitecți și designeri, evenimentul este un spațiu de inspirație și dialog. Aici descoperă tendințe de top, materiale inovatoare și soluții smart integrate în mobilier, toate menite să răspundă provocărilor actuale de sustenabilitate și personalizare. Programul include 3 scene tematice, unde vor avea loc dezbateri cu lideri ai industriei, prezentări universitare și demonstrații live de utilaje și tehnologii digitale pentru producție. Aceste conferințe vor pune accent pe rolul industriei de mobilă ca motor pentru o economie durabilă și deschid discuții despre soluții financiare pentru dezvoltare și exporturi. România, prin APMR, se afirmă ca un actor important cu peste 2,5 miliarde de euro cifră de afaceri anuală și exporturi în peste 120 de țări. Ediția de astăzi, Casa Magazin, a ajuns la final. Sunt Alexandra Conea și vă mulțumesc că ați fost alături de noi. Subiectele le găsiți pe site-ul casamagazin.ro și pe platformele de social media. Vă dăm întâlnire și sâmbăta viitoare la aceeași oră, iar până atunci să aveți o săptămână plină de inspirație. Emisiune susținută de Haier România, Solax Power pentru un viitor verde, Alumil, eficiență termică și confort, M Hospital, mai bine pentru tine.